Laptele. Un aliment pe care îl consumăm cu multă plăcere și sub diferite forme de când ne naștem până ce se ascunde însă în spatele acestui produs pe care îl cumpărăm din magazin cu prețul aproape unui litru de Coca-Cola, am aflat deplasându-ne la centrul de colectare și prelucrare a laptelui Lactag Câmpul Lung, unde am stat de vorbă cu domnul inginer Gheorghe Ieremia, șeful acestui centru. Activitatea centrului la ora actuală este destul de redusă, undeva la 10-15% din capacitatea inițială cu care a fost proiectat. Pe lângă scăderea cantității de lapte din zonă, datorită scăderii numărului de animale, normal a intervenit și concurența, 2 și chiar 3 firme concurente, care ne-au situat colectările de lapte din 1997 undeva la 75% din colectarea anului 1995, anul de vârf al activității noastre post-decembriste. Potențial de lactație la vacile din gospodăriile individuale poate că există și acordând un preț mai mare la achiziții, am reușit să atragem un număr mai mare de producători alături de noi. Unitatea noastră este capabilă la ora actuală să ofere întreaga gamă de produse proaspete pentru piață, respectiv lapte de consum, brânză de vaci, smântână, iaurt, sana, frișcă, în cantitățile pe care comercianții din zonă le solicită, dar din păcate din ce în ce mai puține. Pentru mulți dintre câmpulungeni a devenit familiară imaginea lucrătorilor de la șantierul primăriei, preocupându-se de realizarea plombelor asfaltice pe diverse străzi. Mulți s-au întrebat de ce bulevardul Pardon este neglijat. Astăzi suntem în măsură să vă aducem la cunoștință și considerentele care au stat la baza acestei amânări, dar și ce se are în vedere pentru perioada următoare. La început de săptămână, pe bulevardul Pardon se lucrează intens. De altfel, nu de astăzi lucrăm pe bulevard, lucrăm de la sfârșitul săptămânii trecute. Era firesc să ne ocupăm de această zonă centrală pentru plombare și turnare de covoare asfaltice, pentru că este zona cea mai circulată. Am așteptat până acum pentru că era în discuție să primim de la Ministerul Transporturilor sume pentru a reface strada principală chiar până la apa sărată, din fondurile speciale pentru drumuri. Însă aceste fonduri întârzie să vină, de aceea am fost obligați să ne apucăm de plombare. Aș vrea să vă spun că în această săptămână vom lucra pe bulevard, în ambele sensuri, iar în continuare ne vom ocupa de străzile Revoluției și Dragalina, care sunt destul de deteriorate. Sperăm ca în maximum 3 săptămâni, eu am spus că până la sfârșitul acestei luni, să terminăm de plombat toate străzile principale din municipiul Câmpul Lung. Planul de reamenajare a Parcului Crețulescu a cuprins o etapă de depunere a unor proiecte, toți cetățenii orașului fiind invitați să-și prezinte opiniile și ideile. Termenul limită de depunere a proiectelor s-a încheiat. Urmează analiza acestora și alegerea celui mai bun. Deci un rezultat definitiv al acestui concurs de idei nu-l avem. Urmează ca mâine să ne întâlnim într-o formulă mai lărgită, să vedem care au fost ideile expuse de concetățenii noștri și să vedem care idee va fi cea premiată. Tot în legătură cu parcul pot să vă informez că mâine vom trimite la București numărul de cont al primăriei pentru a putea ca de acolo să ne fie trimis contractul care se va încheia pentru a demara în sfârșit efectiv concretizarea ideii care a fost pentru reabilitarea complexului Crețulescu. Sperăm ca
după această perioadă premergătoare sărbătorilor de Paști, să putem demara efectiv, deci după 1 mai efectiv, la tot ceea ce va însemna derularea efectivă a proiectului pentru reabilitarea complexului Crețulescu. La împlinirea a 10 ani de activitate, firma Pristavu a fost sărbătorită sâmbătă seara la hotelul Mușcelul. Într-o atmosferă de bucurie și împlinire au fost prezenți atât angajați și colaboratori ai firmei, cât și oameni de afaceri, consilieri locali, primarul și viceprimarul și reprezentanții ai firmelor și societăților partenere de afaceri. Directorul societății, Gheorghe Pristavu, a primit felicitările celor prezenți, diplome de onoare și urările de la mai mare. După scumpirea din 1 aprilie 2002, la nici 2 săptămâni, Petrom scumpește din nou benzina cu sume cuprinse între 1000 și 1600 de lei. Conducerea Societății Naționale a Petrolului, Petrom, motivează scumpirea carburanților de creșterile extrem de rapide ale prețului internațional al țițeiului. Noile prețuri intrate în vigoare noaptea trecută arată astfel. Prețul unui litru de benzină premium crește la 18.500 de lei. Benzina premium fără plumb va costa 17.900 de lei, Super Plus cu plumb 18.900, iar benzina Super Plus fără plumb 18.100. Prețurile motorinei, precum și cele ai benzinei Euro Premium, nu se modifică. Și tot despre carburanți aflăm o știre ce ar trebui, probabil, să ne convingă că prin ministere lucrează și oameni cu inclinații de artiști. Așadar, carburanții autoproduși în rafinăriile din România vor fi colorați în roșu sau în alte nuanțe. Măsura a fost luată de Ministerul Industriei și Resurselor pentru prevenirea comercializării ilegale a unor subproduse petroliere din import. Noi, românii, oameni practici, ne întrebăm mai degrabă cât va costa decât ce culoare are benzina din rezervor. Mica bisericuță din curtea casei de copii de tip familial George Topărceanu din Câmpul Lung a fost terminată. Lăcașul de cult a fost pictat de 2 dintre profesorii școlii și de elevul Ilie Mărunțelu, 2 luni fiind necesare acestora pentru executarea picturii bisericești. După toate probabilitățile, sfințirea bisericii se va face în ziua de Constantin și Elena, eveniment la care vor participa elevii și profesorii școlii și fețe bisericești din oraș. La sfârșitul acestei săptămâni, în cadrul etapei cu numărul 20 din Divizia B, seria a doua, ARO Câmpul Lung va întâlni în deplasare liderul Apulum Alba Iulia. Fotbaliștii mușceleni se află în cantonament de ieri după amiază, însă se confruntă cu o situație fără precedent. Pentru că societatea ARO SA nu are licențe pentru mijloacele de transport în comun, fotbaliștii s-au văzut nevoiți să se folosească de propriile autoturisme în perioada de cantonament. Se pare totuși că, până la ora plecării spre Alba Iulia, acest lucru se va rezolva și delegația echipei ARO va pleca la drum cu propriul mijloc de transport, fără să mai împrumute de la alte societate. În altă ordine de idei, să spunem că ARO și Apulum Alba Iulia s-au întâlnit până în prezent de 9 ori, înregistrându-se următoarele rezultate. În sezonul 1996-97, 3-0 la Câmpul Lung și 1-3 la Alba Iulia. În sezonul 1997-98, 5-3 la Câmpul Lung și 1-1 la Alba Iulia. În sezonul 1998-99, 2-1 la Câmpul Lung și 1-3 la Alba Iulia. În sezonul 1999-2000, 1-0 la Câmpul Lung și 1-2 la Alba Iulia. Iar în sezonul trecut, în tur, la Câmpul Lung, a fost 3-0 pentru Apulum Alba Iulia. La balon se află Iuris Niți și este 3-0. Prima atingere de balon pentru Covaci, 3-0. Așadar, 4 victorii ARO, 4 victorii Apulum și un meci egal, golaveraj 16-15 în favoarea alba iulienilor. Marele premiu al orașului Câmpul Lung Mușcel a luat sfârșit duminică după amiaza, după 2 etape total diferite. Asta doar dacă ne referim la vremea de afară. Dacă vorbim de spectacol, competiția a fost o reușită fie pe ploaie și ceață, fie pe soare. Un material de Bogdan Burhan, Sorin Mățăoanu și Marius Popescu.
Față de prima etapă, runda a doua a campionatului de viteză în coastă s-a desfășurat ieri la poalele Mateiașului pe o vreme radical schimbată. Ploaia și ceața deasă de vineri din prima zi de concurs au fost înlocuite brusc de o vreme frumoasă, un soare care a readus zâmbetul pe buzele piloților, dar și câteva mii de spectatori care au urmărit spectacolul de pe traseu. Mușcelenii Florin Pelmuș și Noris Mogean au fost pe traseu și în această a doua manșă, însă rolurile au fost acum ușor inversate. Florin declarase imediat după manșa necronometrată că ceva nu este în ordine și chiar dacă își dorește din nou un loc pe podium, este greu de crezut că îl va și obține. Cum a fost astăzi în comparație cu vineri? Puțin mai greu pentru că nu reușesc să încălzesc suficient de bine cauciucurile pe spate și din această cauză mașina are o tendință puternic supraviratoare. Noris, în schimb, a părut mult mai încrezător în forțele lui, reușind să scoată un timp mai bun decât Florin. Cum a fost cursa de astăzi în comparație cu cea de vineri? Total diferită, n-au nicio legătură. Vineri a plouat, a fost cu totul altceva. Astăzi e frumos și e bine că e frumos. Câmpulungenii au ocazia să vină să vadă câteva mașini drăguțe. În final, la debutanți, Noris Mogeanu a ocupat poziția a patra în clasament, iar Florin Pelmuș locul 5 după ce, în prima zi, a urcat pe treapta întâi. Lucien Hora a înregistrat cel mai bun timp pe traseu pe parcursul celor 2 zile de concurs, depășindu-l oarecum surprinzător pe favoritul Victor Băldescu, aflat la volanul bolidului de peste 500 de cai putere. Reșițeanul Hora a parcurs distanța stabilită într-1 minut 38 de secunde, 326 de sutimi. Cel mai bun timp realizat în cele 2 etape aici la Câmpul Lung, în primele 2 etape din campionatul național de viteză în coastă. Lucien Hora, Ford Escort, 1 minut 38 de secunde, 326 de sutimi. După ce a fost prezentat la un seminar, proiectul Parcului Crețulescu are șanse mari să fie materializat. Vestea cea bună a fost dată în cadrul unei conferințe de presă, la care au participat primarul și viceprimarul Câmpul Lungului. Primarul Călin Andrei a revenit astăzi cu noi informații în cadrul unei conferințe de presă despre proiectul privind reabilitarea Parcului Crețulescu și a Centrului Istoric al municipiului Câmpul Lung. Primarul Andrei spune că la sfârșitul săptămânii trecute a fost în Câmpul Lung un consultant de specialitate cu care a avut discuții și la Sinaia și care a vizitat toate obiectivele proiectului. După documentarea la fața locului, s-a stabilit ca proiectul Crețulescu să fie încadrat într-o nouă concepție, urmând să devină un proiect de regenerare urbană în valoare de 10 milioane de euro. Primarul Andrei a mai precizat că proiectul Crețulescu a fost prezentat și în cadrul unui seminar în fața unor reprezentanți ai autorităților centrale și ai Comisiei Europene, fiind apreciat foarte mult. Concluzionând, primarul municipiului Câmpul Lung a subliniat că proiectul Crețulescu are mari șanse de a fi pus în practică, mai ales că Fundația Pro Patrimoniu l-a inclus într-un circuit turistic alături de alte obiective din țară. La conferința de presă de la primărie a participat și viceprimarul Sorin Buta, care a vorbit despre lucrările de investiții ale administrației locale în perioada imediat următoare. Bineînțeles că nu au operit nici problema acoperișurilor, afirmând că declarațiile fostului primar George Bălan cu privire la ghidul Institutului de Proiectări pentru construirea acoperișurilor blocurilor din oraș sunt amuzante, dar în același timp și deranjante. Amănunte după jurnal, când puteți urmări un rezumat al conferinței de presă susținută astăzi de primarul Călin Andrei și viceprimarul Sorin Buta. În acest an vor fi incorporate ultimele serii de militari în termen. Cei chemați obligatoriu sub drapel în octombrie vor efectua doar 2 luni de armată, întrucât de anul viitor armata română va fi formată exclusiv din profesioniști. Au mai rămas doar 8 luni până când tinerii care au împlinit 20 de ani nu vor mai efectua stagiul militar obligatoriu. Mai mult decât atât, începând din luna noiembrie acestui an, tinerii vor avea posibilitatea să devină militari angajați pe bază de contract. Deși legea privind profesionalizarea armatei și eliminarea stagiului militar nu a fost votată, se prefigurează ca salariile militarilor angajați pe bază de contract să fie cuprinse pentru început între 8 și 10 milioane de lei pe lună. Viitorii militari profesioniști vor fi cuprinși în sistemul de asigurări medicale și sociale,
speciale, iar echipamentul de serviciu va fi gratuit. După cum se știe, mai sunt doar 2 serii de încorporare pentru militari în termen, în luna iunie și respectiv luna octombrie ale acestui an. Pe data de 31 decembrie 2006, toți militarii în termen, indiferent de perioada stagiului militar obligatoriu efectuată, vor fi liberați. Au scăzut infracțiunile ca urmare a activității polițiștilor. Comandantul Poliției Câmpul Lung spune că rezultatele pot fi și mai bune în trimestrul următor. Polițiștii mușceleni au făcut bilanțul activității pe care au desfășurat-o de la începutul anului și până în prezent. Conform acestuia, activitatea lor a fost destul de bună, astfel că numărul infracțiunilor a scăzut în primul trimestru al anului. Comandantul Poliției Mușcelene, comisar șef Leonard Duță, este convins că prezența în strada oamenilor legii conduce la scăderea infracționalității. În trimestrul 1 2008, Poliția Municipiului Câmpul Lung a avut ca obiectiv principal creșterea nivelului de siguranță publică în rândul comunității. Ne-am stabilit și în acest trimestru mai multe priorități, o prioritate 0, constituind-o gestionarea violenței stradale, de asemenea reducerea fenomenului criminalității, creșterea siguranței rutiere, creșterea nivelului de încredere a populației în poliție. Imediat după jurnal veți putea urmări bilanțul Poliției Mușcelene pe primul trimestru al acestui an. Multe flori și mulți politicieni, acestea sunt ingredientele celei de-a 32-a ediție a Sinfoniei Lalelelor. De astăzi și până duminică, sute de standuri cu flori își așteaptă vizitatorii. Timp de 3 zile, Piteștiul va fi capitala internațională a florilor. În interiorul Casei Cărții s-au amenajat standuri cu flori ale expozanților din multe dintre țările lumii, dar întreg centrul orașului a fost invadat de standuri de flori. La deschiderea oficială a Sinfoniei Lalelelor au venit numeroase personalități ale vieții politice românești. Premierul Emil Boc, președintele Senatului Mircea Joană, numeroși miniștri și parlamentari, dar și invitați din afara țării, ambasadorii Marii Britanii și al Japoniei. Primul dintre invitați care a vorbit sutelor de vizitatori ai Piteștiului a fost Mircea Joană. Dragi prieteni, vreau să vă mulțumesc pentru această frumoasă sărbătoare. Vreau să mulțumesc celor care au pregătit expoziția cu produse și exponate veniți din toată țara. Vreau să mulțumesc celor care au venit din afara Argeșului pentru această manifestare. Și să vă spun că indiferent dacă este soare sau dacă plouă, dacă este primăvară sau toamnă, Piteștiul și Argeșul dau semnalul primăverii românești și a renașterii a ceea ce înseamnă mândria de a fi român. Vă mulțumesc mult, Dumnezeu să ne ajute! Premierul Emil Boc s-a lăsat impresionat de multitudinea de flori și, plin de melancolie, a vorbit despre emoțiile care îl stăpânesc. De când sunt în funcția aceasta de prim-ministru, nu am mai participat la un eveniment atât de plăcut și atât de bine organizat. Felicitări Pitești, felicitări domnule primar, felicitări pentru ceea ce ați realizat aici. Suntem la a 32-a ediție, ceea ce înseamnă că lucrurile bune merg mai departe. Se spune în popor că cerul sărută pământul prin ploaie, iar pământul sărută cerul prin flori. Mi-am amintit de aceste vorbe văzând admirabila paradă a florilor. Cel care a declarat oficial deschiderea celei de-a 32-a ediție a Sinfoniei Lalelelor a fost principalul organizator, primarul Piteștiului Tudor Pendiuc. Ediția cu numărul 32 a Sinfoniei Lalelelor, Pitești, 10 aprilie 2009. Timp de 3 zile, standurile cu flori de la Casa Cărții, dar și cele din centrul orașului pot fi vizitate, dar mai ales pot fi achiziționate plante deosebite, de la plante și arbuști de grădină la plante de apartament, unele dintre ele foarte rare. Pe parcursul acestor 3 zile, pe scena amenajată în centrul Piteștiului se vor desfășura numeroase spectacole și tot ca atracții deosebite puteți participa chiar și la un târg de ciocolată. Premierul Emil Boc a profitat de venirea la Pitești pentru a se întâlni cu liderii partidului din Argeș. La sediul partidului, după întâlnire, a susținut și o declarație de presă.
Premierul Emil Boc nu a stat prea mult să admire florile pentru că era așteptat la sediul PDL Argeș de către membrii de partid. După deschiderea Sinfoniei Lalelelor, a străbătut cu rapiditate Piteștiul, dar și-a luat răgazul pe întreg traseul până la sediul PDL să salute oamenii și să se oprească din când în când, să vorbească fie cu bunici însoțite de nepoți, fie cu persoane care doreau să adreseze câteva cuvinte. La sediul PDL a avut loc o întâlnire scurtă cu liderii locali ai partidului, tema fiind pregătirile pentru euroalegeri. Anunțata conferință de presă a premierului a fost de fapt doar o scurtă declarație de presă în care a prezentat cu destul de mult optimism viitorul României. Nici n-am semnat acordul cu Fondul Monetar Internațional și leul s-a stabilizat în raport cu euro. De asemenea, după cele 5 miliarde de euro care vor intra la Banca Națională începând cu 4-5 mai, prima tranșă, așteptăm să fie mult mai mulți bani disponibili pe piață pentru relansarea creditării, pentru sprijinirea mediului de afaceri. Deci, cu alte cuvinte, eu zic că trebuie să fim optimiști, că există speranță și că în același timp, fiind solidari, și repet încă o dată, fiind solidari, asta înseamnă că toți și mai ales demnitarii trebuie în continuare să strângă cureaua, putem depăși această perioadă dificilă de criză. Doamnelor și domnilor, bun găsit la jurnal. Și datorită celor aproximativ 1500 de mușceleni care au semnat pentru susținerea candidaturii sale, Mircea Diaconu poate candida pentru Parlamentul European. A fost o surpriză pentru politicieni, dar nu și pentru cei peste 100.000 de români care au semnat pentru ca fostul senator să poată candida. Bătălia lui Mircea Diaconu pentru a obține dreptul de a fi ales în Parlamentul European s-a încheiat ieri prin hotărârea definitivă a Curții de Apel București, care a respins ca nefondate apelurile Agenției Naționale de Integritate, Elinina Nicuț și Ministerul Public, parchetul de pe lângă Tribunalul București. Aceștia au fost contestatarii fostului senator de Mușcel, cei care au invocat incompatibilitatea declarată anul trecut în cazul lui Diaconu, ca fiind situația ce nu i-ar da dreptul de a fi ales. Mircea Diaconu a fost inițial înscris pe listele PNL pentru europarlamentare, însă o posibilă respingere a sa i-a determinat pe liberal să-l înlocuiască cu un alt candidat. Mușceleanul a început bătălia în nume propriu pentru strângerea în timp record a peste 100.000 de semnături. Au fost și peste 1500 de câmpulungeni care au semnat listele întocmite în municipiu, dar și mulți alții stabiliți în București și în alte orașe ale țării l-au ajutat prin semnătura lor pe candidatul Diaconu. Odată depus la biroul electoral, dosarul de candidatură a început bătălia în justiție cu cei care contestau legalitatea participării la scrutin a fostului senator. Printre contestatari s-a aflat și Elinina Nicuț, fiica fostului primar din Curtea de Argeș, dar și alte persoane fizice și, evident, Agenția Națională de Integritate. Legile interpretabile emise de Parlamentul Românesc au fost cele care au făcut pe judecător să decidă că interdicția de 3 ani de a mai ocupa o funcție eligibilă, dată de către Înalta Curte de Casație și Justiție anul trecut în cazul lui Diaconu, se aplică în situația în care ar candida pentru funcția de senator, dar nu și pentru cea de europarlamentar. Libertatea de a fi ales, drept constituțional, a fost reîntărită și de justiție în cazul lui Mircea Diaconu. Și tot un drept constituțional, cel de a alege, îl poate aduce pe mușceleanul Mircea Diaconu în funcția de europarlamentar român și independent politic. Se pare că sărbătorile pascale vor aduce lumină și în încălcitele ițe ale reabilitării Centrului Istoric al Câmpul Lungului. Imediat după sărbători, muncitorii vor reveni la lucru. Întâlnirea dintre reprezentanții firmei care execută lucrările de reabilitare în parcurile Câmpul Lungului și proiectanți s-a produs și s-au lămurit problemele invocate de către constructor în momentul stopării activității. ADR Sud Muntenia a cerut de asemenea o întâlnire cu firma executantă și cu beneficiarul pentru a clarifica situația proiectului de reabilitare a Centrului Istoric al Câmpul Lungului, întâlnire care va avea loc săptămâna viitoare. După aceste serii de discuții, conform primarului Călin Andrei, la 2 zile după Paști, muncitorii vor reveni pe șantier pentru a reîncepe activitatea. Amplul proiect vizează refacerea parcului Crețulescu, inclusiv clădirile băilor, grădina publică și centrul orașului, respectiv piața primăriei și bulevard. În urma negocierilor și termenul limită a fost extins până la 31 decembrie 2015. Administratorul firmei ieșene care a depozitat deșeuri periculoase pe fosta platformă Aro a fost trimis în judecată de către parchetul instanței supreme. După mai multe contestații, Tribunalul Argeș a respins acțiunea acestuia și a dat undă verde pentru ca Vasile Tofan să poată fi judecat.
Vasile Tofan, administratorul firmei Ieșene, care a depozitat deșeuri pe fosta platformă Aro, nu a putut să se țină de graficul de evacuare a otrăvurilor impus de autorități, motiv pentru care a fost amendat în nenumărate rânduri. Asta nu prea a contat pentru acesta, pentru că societatea a intrat în insolvență încă din anul 2013, de când depozitul de cianuri și alte substanțe periculoase a fost cuprins de un incendiu puternic. Autoritățile s-au luptat pentru a evacua măcar o parte din deșeuri. Pe cale de consecință, în 2016, Vasile Tofan și societatea pe care a administrat-o au fost trimiși în judecată de parchetul instanței supreme. Ca să scape de acuzațiile procurorilor, acesta a contestat demersurile oamenilor legii, dar instanța de la Câmpul Lung a respins ca nefondate solicitările sale. Pe 13 octombrie 2016, moldoveanul nu a renunțat și a contestat la Tribunalul Argeș hotărârea judecătoriei Câmpul Lung. La sfârșitul lunii martie, după ce a fost amânată cauza de 5 ori, instanța județeană a respins ca nefondate contestațiile formulate de Tofan și firma pe care a administrat-o. Astfel, judecarea sa pentru infracțiunea de neluare a măsurilor de eliminare totală a substanțelor și preparatelor periculoase, inclusiv cianuri, poate să înceapă. Astfel, la aproximativ 4 ani de când a izbucnit incendiul de pe platformă, Ieșanul va răspunde penal în fața justiției. Ce fericiți am fost, dar n-am știut. Sunt cuvinte care, acum, în aceste vremuri pe care le trăim, ne vin în minte fără să vrem. Tuturor ne este dor de vremurile de dinaintea pandemiei, atunci când grijile noastre erau cu totul altele. Inspirat de situația cu care ne confruntăm, un mușcelen a scris o piesă muzicală. Fericiți eram și ce bogați, și ne întâlneam cu toți în sărbători, bunici, părinți, nepoți, surori și frați. Ne bucuram de viață și de flori, mergeam pe stradă liberi și zâmbeam, și alergam cu pletele în vânt. În brațe ne luam și ne iubeam, și soarele zâmbea peste pământ. Ce bine mai era și aveam de toate, și dragoste și dreptul la sărut, și liniște, credință, libertate. Cât de frumoși eram, dar n-am știut. Prin parcuri se plimbau îndrăgostiții, ținându-se de mână fără teamă, prin cafenele oameni fericiți. Dar n-am știut, ori n-am băgat de seamă. Duminica în biserici era plin de oameni credincioși până în pridvor, ce se rugau la cer cu har divin, cântând smeriți cu îngerii în cor. Dar astăzi, iată, stăm închiși în case, să ne apărăm de viruși inventați, în amintirea zilelor frumoase, când nu știam cât eram de bogați. Distanța dintre noi e tot mai mare, iar dorul de cei dragi e un calvar. Trăim închiși ca într-o închisoare, zâmbind la geamuri, dar zâmbind amar. Ne plângem soarta cruntă în izolare, carantinați în repeleți de gheață. Vorbim timis prin masca protectoare și așteptăm o nouă dimineață. Ce fericiți am fost, dar n-am știut. Zadarnic regretăm, dar e târziu. Acum privim cu jin către trecut, iar cerul pare tot mai cenușiu.